DTT-ule! Nu știu de voi, dar eu am un talent inexplicabil în ceea ce privește ghinionul. Deci la bune acum. Mamă, ce doamne iartă mi-ai pus mă în tava aia să aleg la botez? Necaz, supărare, neșansă în viață. Deci fix când simt că se mișcă lucrurile și la mine, atunci trebuie să se întâmple ceva. Păi haide să vă dau câteva exemple. E vineri, scap de la muncă, porumbeii cântă, plouă cu fericire, crește pateul, ficatul e regenerat 80%, rockerul e beat de 5 ore, te sună ca disperat. Hoi, de că-i vineri, ia-uite cum urla porcul pe grătar ham-ham. Nici nu mai stau să-i explic că porcul nu face ham-ham. Consoarta trimite 15 mesaje vocale pe minut. Hai că-i vineri, noi mereu întârziem. Știu, dar nu-i vina mea, de-abia am putut să plec. Da, niciodată nu-i vina ta. Pepsi mă sună. Dipule, să iei 2 pungi de gheață când vii. După mă sună Ciurap. Dipule, ia 2 pungi de gheață când vii. Știu mă că am vorbit cu Pepsi. Bine, bine. După sună iar Pepsi. Bă, să iei și un sac de cărbuni. După sună Rockerul. Dipule, ia 2 pungi de gheață când vii. Bă, ce aveți mă, voi nu sunteți în același loc? Bă, da, de ce? Nu mai pierd timp să explic. După sună Musi. Bă, ce că să iei 2 pungi de măta. Ce? 2 pungi de măta iau. Ce ai mă de te enervezi pe mine? Vă rup să mor eu. După sună iar Rockerul. Ce că să iei cărbuni. Bă, voi faceți mișto de mine? Ia uite Pepsi s-a prins asta, mă. După mă sună consoartă. Vezi că au zis băieții pe grupul de WhatsApp să iei și tu 2 pungi de bă, dar lăsați-mă. Deci nu înțeleg ce. Eu cu ce ți-am greșit așa faci mereu, ești un întârziat, nu te ții de promisiuni. Toată lumea s-a dus la poartă și eu te aștept ca proasta în casă. Mai și țip la mine, dar nu ți-e rușine nici ai mei. Doamne, deci dacă mi-ar pica semaforul ăsta în cap să-mi strifească creierii, să fac Alzheimer, să uit cum mă cheamă. Și cum eram eu cu nervii la pământ și trolat de toată lumea, aud. Trag pe dreapta, deschid geamul, vine nenea polițistul, dar unde vă grăbeți în halul ăsta? Și tot ce am putut eu să zic în momentul ăla de atâția nervi când venea să iau un dinți volanul a fost: mă grăbeam să iau 2 pungi de gheață. În fine, și ca să nu o lungesc prea mult, până mi-a scris polițistul procesul verbal, mă sună consoarta iar. Și cu mâna tremurândă, cu lacrimi în ochi, când am apucat să ajung la semaforul ăla să iau un dinți, îmi zice: ce faci? Uite, m-a oprit poliția. De ce? Pentru că puțină viteză. Și am de replica ce avea să-mi provoace mare accident vascular pe loc. Da, cine te grăbește? Nimeni. Deci uneori mă enervez atât de tare când vine să-mi iau concediu în secunda 2. Dar nu așa, concediu de la viață. Deci mai bine mă duc pe o insulă pustie decât să-i mai suport pe ăștia. Sau mă duc, Doamne iartă-mă, pe o navă de asta de croazieră pe partea ailaltă de glob să scap măcar de Rockerul. Apropo de nave, joacă-o pasta, ce integrare. Am zis și joacă-o pasta? Ce să joci? Îți zic eu, World of Warships. Cumva cineva îmi zice în cască de ce să joace World of Warships? Pentru că e free to play, adică moca. E disponibil pe PC și pe toate consolele, bă, da toate, n-a ratat una. Și cel mai mișto e că poți să joci și cu prietenii. Să nu mai zic că are peste 600 de nave de război, adică multe rău. Rockerul nici nu știe să numere până la 600. Și toate astea vin la pachet și cu o grafică realistă și cu hărți impresionante de te pierzi în ele. Acum, după cum îmi zice și numele de vorbă cu adânc, cei de la World of Warships au adăugare 5 și submarine. Să explorezi marea și pe mine. Hei. Deci hai, dar ce mai aștepți? Explorează adâncul. Aveți link de descărcare în descriere, care odată cu el veți primi un mare cadou de la mine pentru voi. Un pachet de 25 de euro care conține 500 de dubloni, 2 milioane de credite, o navă de Tier 4, 7 zile de cont premium și 6 puncte de skill la comandant. Deci hai, dar ce mai aștepți? Te aștept. Toate ca toate. Ajung în fața blocului, parchez ca ultima ciobâtă, deblochez 3 mașini, sun consoarta. Hai, dacă am ajuns, coboară. Urcă tu că nu găsesc ea, hai să-mi deschizi ușa. Intru în bloc, 3 vecini așteaptă liftul, du-te pe scări, fă jogging până la etajul 4. Ajung la ușa, am uitat cheia mașină, coboară cu liftul, era unul lângă mașină. Bună ziua, m-ați blocat, du-te drept. Urcă înapoi cu liftul, deschide ușa, iese consoarta, ia consoarta, cheamă liftul, el face pe obraznicul, etajul 1, 2, 3, 4. Ho, oprește-te, cineva urca cu el până la etajul 8. Eu nu mai aștept. Consoarta zice: hai mai ușor, nu te grăbi. Eu cobor pe scări, consoarta coboră cu liftul, ajungem în același timp. Du-te la mașină, ăla încă era acolo. Bună ziua, m-ați blocat, du-te drept. Întâia, a doua, a treia, a patra, sport plus tot ce se poate pe mașină. Direct cu viteza luminii, de mi-am lăsat apendicita în spate cu 2 km. Oprește la prima benzinărie. Bună ziua, 2 pungi de gheață. Mari sau mici? Mijlocii, așa. Gheață, doamnă, gheață. Ia gheața, pune gheața, ajung la pădure, nu mai știu drumul, sunt pe paralizat. Băi, alo, sunt la intrare, pe unde au? Stai așa că vine Rockerul acum să te ia. Păi cu ce vine că e rupt de beat? Cu barca, du-te mă dracu, nu mai fă mișto. Așteptăm 5 minute, trece pe lângă noi o mașină, Rockerul rupt în gură de beat pe o capotă într-o barcă gonflabilă, dădea la vuzele. Haide, dipule! Și în sfârșit am ajuns. Și erau ei mei paralizați, rupți în gură. Oh, ce prezență! Tu te dracu. Ai adus gheață? Da, ia de aici.
Și îi văd eu pe ăștia cum țineau cuburile mele de gheață în mână, lângă o mașină de gheață portabilă conectată la mașină. Bă, voi v-ați luat mașină de gheață? Da. Și de ce m-ați disperat să mai cumpăr 2 pungi? Păi rockerul zicea că nu prea e bună. Și cred că are dreptate. Uite, gheața de la tine e mai rece decât gheața asta de mașină. Ce face? Da, mă, ce ești prost? Gheața de la tine e mai rece decât gheața de la mașină de gheață. Ce nu înțelegi? Bă, știi ceva? Ai dreptate, mă. De-aia să nu mai vorbești cu mine. Toate ca toate. Aventura nu se oprește aici. Vine noaptea și când în sfârșit mă simțeam și-o bine, după toată această alergătură, aud așa în pădure de la depărtare. Hai, hai! După ce am stat și am analizat mai mult sunetul, mie îmi părea că e cineva care strigă după ajutor. Eu așa auzeam. Ajutor! Ajutor! Dar oricum, puteam să jur că e glas de om. Bă, voi auzi? Ce? Ia auzi. Ajutor! Ce n-ai, băi? Mie îmi pare că-i strigă de om. Da, mă, băi, ești nebun. Rockerul începe să strige. Băi, alo, e cineva pe acolo? Taci, mă, din gură. De ce, mă? Cine știe ce psihopat e la ora asta în pădure, ne ia și pe noi după aia. Deci mă simțeam efectiv ca într-un film horror. Mă, eu sun la poliție, că nu e ok. Poate e un animal ceva. Ce animal face, mă, așa? Eu am văzut un documentar cu niște hipopotami și rockerii, nu avem hipopotami în pădure în România. Am zis și eu. În fine, pun mâna pe telefon, sun direct la poliție. Le explic că se aude un strigă ciudat în pădure. Am încercat să le dau ceva repere, că nici noi nu prea știam cum să le zicem unde suntem. Într-un final ajunge o mașină de poliție. Bună seara, au și ei zgomotele. Nici ei nu prea și explicau ce se întâmplă, zici că era un zgomot de om chinuit sau torturat. Consoarta tremurat de frică, eu aveam frână pe chilot, rockerul tot zicea de hipopotami, până la urmă polițiștii cheamă mascații de intervenție, îți dai seama. Știți cât au stat mascații după ce au pus primul picior jos din mașină? Jumătate de secundă. Ne-au zis direct, bă băieți, ăla nu e zgomot de om. Taci, mă, dar ce zgomot e, șef? E vulpe, mă. Exact, în caz că nu știați, așa face o vulpe. Luau aș la mișto să o iau. Exemplul ăsta e luat de pe YouTube. Vulpea mea cred că avea ceva largită, că suna mai a om decât asta. Da, ați înțeles voi ideea. Și pe lângă asta mi-am luat și amendă. De ce? Pentru că am sunat la 112 degeaba. Și așa am luat eu 2 amenzi într-o zi. Și asta nu e tot. Credeți că am terminat? La plecare pe drum ne întâlnim cu vulpea. Mamă, deci te fac geacă. Sard în apă dacă te mint. A, da, și să nu uitați să încercați și linkul din descriere pentru World of Warships ca să primiți recompensele. Pa, pa! Deci nu înțeleg ce ai! Eu cu ce ți-am greșit? Deci nu înțeleg ce ai! Eu cu ce ți-am greșit? Așa faci mereu, ești un întârziat, nu te ține toată lumea să... Intru în bloc 3, vecini așteaptă liftul. Intru în bloc 3, vecini așteaptă liftul, du-te pe scări, faci jogging până la etajul 4, ajung la ușă, am uitat cheia în mașină, coboară cu... Da. Intru în bloc 3, vecini așteaptă liftul, du-te pe scări, faci jogging până la etajul 4, Da. Intru în bloc 3, vecini așteaptă liftul, du-te pe scări, fă jogging până la etajul 4, ajung la ușă, am uitat cheia mașină, coboară cu liftul, urcă în mașină, bună ziua, m-ați blocat, du-te dracu, urcă înapoi cu liftul, deschide ușa, iese consoarta, ia consoarta, cheia... am obosit. Așteptăm încă 5 minute, trece pe lângă noi o mașină, rockerul, da. Așteptăm încă 5 minute, trece pe lângă noi o mașină, rockerul rupt în gură pe o capotă într-o barcă gonflabilă, Rockerul rupt în gură pe o capotă. Rockerul rupt în gură pe o capotă într-o barcă gonflabilă. Barcă gonflabilă. Boule. Cheamă lift, el face pe obraze că etajul 1, 2, 3, 4. Oprește-te! Cineva urcă la etajul 8. Cineva urcă cu el la etajul... Cineva urcă cu el până la etajul 8, eu aștept... Cineva urcă cu el până la etajul 8, eu nu mai știu, consoarta zice, hai mai ușor, nu te gândi. Aoleu.